Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Te invit cu drag și pe Connectify Hub, platforma unde îți poți face un birou virtual și poți ține ședințe în liniște cu clienții tăi. Hai să vedem așadar pentru tine, pentru casă în curând în viitor, ce nu știi pe neașteptate și ce o să te mire. Ok, pentru tine văd o ceartă, un conflict, un moment agitat. Ia uite, o problemă în dragoste. Da? Cineva fuge de dragoste, cineva evită fidelitatea. Poate să fie și cineva care încearcă aici să depășească bariera de prietenie, dar pentru alții văd de asemenea și faptul că sunteți într-o perioadă în care parcă nu mai vreți să mai stați, să mai așteptați într-o relație disfuncțională. Poate pentru unii discutăm și despre o perioadă în care vă concentrați foarte mult pe sufletul vostru, da? Pe plăcerile voastre și ca și cum spui, uite, nu vreau să mai stau, da? Să aștept în această situație. Da? Este o problemă în dragoste pentru unii sau pentru alții poate să fie și o problemă legată de ideea de prietenie. În alte cazuri, poate chiar discutăm și despre o pasiune, da, pe care o ai față de un domeniu, poate. Pentru tine avem cearta, deci ești într-un moment în care fie ai tot felul de discuții în contradictoriu cu oamenii din jur, poate să fie și o perioadă în care eu te simt așa mai agitat din fire. Hai să vedem ce e cu cearta asta aici pentru tine. Avem lumea și 7 de spade. Cearta asta are legătură cu un sfârșit, da? Și parcă e cineva aici care își arată adevărata față în urma acestui sfârșit sau în urma faptului că a reușit să obțină ceea ce își dorește, da? De asemenea, putem să discutăm și despre o perioadă, da, în care lucrurile încep să iau o altă întorsătură. Mai vreau o carte. Zece de bâte. Uite, este un moment în care simți așa ca o apăsare și e posibil, da, să-ți dai seama că ceva a ajuns la un bun sfârșit. E ca și cum spui, uite, consider că situația aceasta nu poate să meargă mai departe. Situația aceasta nu mai poate avansa. Pentru că e vorba de un sacrificiu aici, de un blocaj. Pentru casa ta avem norocul, deci în casa ta văd eu că fie îți vin bani, fie vine cineva și ți aduce un cadou, poate să însemne și pur și simplu și o perioadă în care primești vești bune legate de familie, de casă, legate de sufletul tău. Mai vreau o carte. Pentru tine. Uite, avem pajul de cupe, deci e o veste bună, luna și pajul de spade. Deci e o întâlnire aici între două persoane, una dintre ele e mai liniștită, e mai relaxată. Văd o persoană mai sufletistă, dar cealaltă persoană o văd eu mai curioasă. Și întâlnirea asta poate avea loc la o vreme de seară sau pentru alții putem să discutăm și despre faptul că sunteți într-o perioadă în care vreți să faceți o schimbare, da? În casă, în viața privată și atunci aici aveți tot felul de discuții în acest sens. Poate e un cuplu, da, din jurul vostru care vă vine în vizită. Dar pentru unii văd clar aici că pot fi și niște discuții serioase care pleacă și de la bani. Zece de monede, da? Deci ideea de familie, de casă, toate astea sunt foarte importante în acest moment. În curând avem drumul. Uite, în curând îți vine cineva în vizită, te duci tu undeva sau ai de făcut un drum important. De asemenea, văd aici că lucrurile se pun în mișcare în viața ta foarte curând. În unele cazuri simt aici că ai de rezolvat ceva legat de o mașină sau de sau de o mașinărie, da? Ceva ce funcționează. Hai să vedem. Ia uite, avem spânzuratul 8 de monede. În curând. În curând văd o persoană aici, da, care
începe să vadă lucrurile altfel. Pentru unii poate să însemne și un blocaj legat de muncă sau poate să însemne și cineva aici care se sacrifică în legătură cu activitate. Sau cineva care are o problemă la un drum. Uite. Poate să fie cineva care îți întrerupe munca. Da? Vine cineva către tine și îți întrerupe munca. Și avem așa, eremitul, o legătură cu zodia Fecioară. O legătură aici cu o persoană foarte înțeleaptă, retrasă. Da? Este o persoană care te pune pe gânduri. Și mai văd de asemenea cineva care își face prea multe iluzii sau are prea multe așteptări. Și pentru persoana aceasta, imediat aici vine și trezirea la realitate. Nouă de bâte. O persoană văd aici obosită, plictisită, cineva care se află într-o așteptare mai mare. Uite, 2 de monede. E posibil aici să fii nevoit să te împarți așa între două direcții. În viitor, copilul, uite, în viitor o legătură cu o persoană mai tânără. În viitor văd aici o persoană nouă care poate apărea în viața ta, un proiect nou. Poate te ocupi mai mult de cineva care e ca un copil pentru tine. Da? Fie o prietenă, fie cineva din familie, fie un animăluț de companie. În viitor, uite, avem valetul de bâte, cavalerul de monede. Deci, pentru unii, uite, discutăm aici despre faptul că intrați în contact cu o persoană foarte energică, entuziasmată, plină de viață. În același timp este o persoană serioasă, o persoană care atunci când spune ceva și face, cumva își ține cuvântul. Dar ce mai văd eu aici pentru unii, totuși văd o persoană foarte dură. O noutate plăcută, un loc nou în care mergi. Regina de spade, deci o legătură cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător în viitor. O persoană nouă pe care o poți cunoaște și care te poate ajuta în situația aceasta. Cineva care îți clarifică mintea. Uite, avem și regele de bâte, deci uite, e o întâlnire aici de la egal la egal. Avem așa zodii de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător și zodii de foc, Leu, Berbec, Săgetător. E o întâlnire pe care o ai cu o persoană. Unii parcă mergeți într-un loc nou sau cunoașteți mai mulți oameni. Doar că e ceva ce nu place, ceva ce nu convine. În fine, ce nu știi tu, un cadou, cineva care se pregătește să-ți facă un cadou sau cineva care vrea să-ți facă o surpriză. De asemenea, ce nu știi tu poate avea legătură cu o persoană foarte iubăreață, este o persoană care mereu face surprize, glumește. Hai să vedem ce nu știi tu. Avem aici așa, cavalerul de spade și 4 de monede. O persoană foarte hotărâtă, care vine către tine. Poate să însemne și cineva care e foarte hotărât să-și mențină poziția. Cineva care e agitat aici. Poate ceva legat de o casă, poate ceva legat de o persoană importantă. Să mai vedem. Parcă e cineva care e blocat undeva. Ce nu știi tu, avem asul de spade și 7 de monede. Uite, o decizie aici care s-a luat în legătură cu așteptare. Sau cineva care e foarte pornit în legătură cu așteptare. Mai vreau o carte. Nouă de spade. Cineva e foarte stresat aici. Cineva se gândește intens la un cadou, la o zi de naștere, la o surpriză.
Turnul 5 de cupe, soarele. Pentru cineva e ca și cum, nu știu, îi cade lumea în cap în legătură cu succesul tău sau în legătură cu un succes, cu un copil, cu cineva. Hai să vedem ce zice și tarotul meu în legătură cu situația aceasta, ce nu știi tu. Avem așa, o veste bună și o persoană vicleană și un cadou. Deci o persoană care îți dă o veste bună, doar că e o persoană așa mai invidioasă, mai geloasă. Și persoana asta îți poate face și o surpriză. Mai vreau o carte. Avem dragoste sinceră și bucurie de departe. Persoană totuși vede aici bolnavă, supărată, vei reuși ce gândești, musafiri. Cineva, uite, care vrea să-ți vină în vizită sau poate e cineva care se pregătește de o întâlnire. Doar că persoana aceasta nu e foarte încântată sau are ceva pe suflet. Uite, avem o persoană geloasă, da? Și o persoană ușor bârfitoare în legătură cu un succes. Da. Pe neașteptate, da? Cineva care nu se dă în lături, cineva care nu vrea să se dea din drumul tău, este o persoană care nu vrea să plece sau pe neașteptate ceva continuă. Ce mai văd aici e că poți afla un secret pe neașteptate. Hai să vedem. Pe neașteptate. S-au întors două cărți. Avem Diavolul și Pajul de monede, o legătură cu zodia Capricorn. Pe neașteptate, cineva aici văd că e foarte curios în legătură cu banii tăi, dar pe de altă parte văd aici și o relație toxică, da, care continuă. Și avem așa, Cavalerul de bâte, 2 de spade. Cineva care nu știu, parcă vine să te controleze, da? Sau poate e cineva care nu comunică foarte mult și deodată îți face o surpriză. Judecata, nebunul. Ok, deci pot fi niște lucruri de prin trecut care ies la suprafață aici. Te revezi cu cineva sau în cadrul unei întâlniri, persoana aceasta îți spune ceva te lasă destul de surprinsă. Doar că pe neașteptate ce văd eu e că ți se realizează niște dorințe. Însă, repet, tot îmi apare persoana aceasta care e geloasă. Și avem conflict și lacrimi. Poate un conflict, nu știu, între două persoane. Întâlnire surpriză. Ce o să te mire? Supărare. Deci o persoană supărată sau o situație, da, în care, nu știu, poate nu te simți bine. Ia să vedem ce e cu supărarea asta. Nouă de monede, 6 de cupe. Persoană supărată în legătură cu dragostea, cu banii, în legătură cu trecutul. Mai vreau o carte. 8 de bâte, multă comunicare. Niște vești pe care le primești, uite, în mediul online. Deci primești niște vești. Mai vreau o carte.
5 de bâte. Poate ce o să te mire în legătură cu o supărare pe care tu o ai, deci toată, mă rog, se clarifică. Dar totuși avem 5-ul ăsta de bâte care mie mi-arată aici agitație, mi-arată concurență, mi-arată ceartă. Ia să vedem. Poate are legătură cu ceva ce este dezvăluit din trecut? Hai să vedem ce o să te mire. Casă străină și noutăți plăcute. Deci într-o casă străină, într-o casă în care mergi, într-o instituție sau mergi în vizită, aici vei afla niște vești care te vor surprinde. Mai vreau o carte. Ce o să te mire? Avem noroc și piedici. E ca și cum se blochează ceva, dar ăsta e norocul tău. Da, totuși văd niște vești bune, dar văd o oarecare supărare. Ia să vedem noi. Avem așa, romantism, dulcegărie, abundență, noroc. Poate e o persoană în jurul tău care e mai sensibilă sau poate e ceva ce îți creează foarte multă sensibilitate. Cheie, blocaj, deblocare. Și uite, văd aici că cineva dă la pace. Dai la pace cu cineva sau persoana asta dă la pace cu tine. Dar totuși mi-apare supărare. Da, am cerut niște mesaje, doar că au ieșit prea multe. Și ce văd eu aici e cineva care trebuie să se accepte pe el. Și avem Arhanghelul Mihail care ar putea avea un rol foarte important în această situație. Deci cumva te poate ajuta să cureți ceva, să elimini ceva din viața ta. Apoi avem noi începuturi, intenție și muzică. Da? Deci oracolul cumva spune să spui o intenție în legătură cu aceste noi începuturi. Sau în legătură cu acest nou început. Mai vreau o carte. O persoană hotărâtă aici. Persoană hotărâtă, da, să studieze trecutul și să afle un adevăr. Poate chiar ce o să te miri are legătură cu un adevăr pe care îl afli din trecutul tău. Și avem o nouă iubire și binecuvântare. Că e aici ceva nou, dar e ca și cum încă nu ai sufletul deschis. Simt nevoia să iau niște mesaje din oracolul meu. Și avem așa, acolo, cunoștințe noi, vacanță, relaxare, anotimpul de vară, veste onorabilă, veste bună, ziua de miercuri, ziua de vineri, o întâlnire. Poate să fie o persoană nouă pe care ai întâlnit-o sau pe care urmează să o întâlnești. Și avem așa, primăvară, noutate la drum lung, luna iulie, cifra 7, zodia rac, zodia leu, o bucurie mare. Și apoi avem cifra 8, putere, pasiune. Deci pentru unii aici e clar că vine și o veste de la drum lung în acest context.
Na, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru prezență, te îmbrățișez cu drag, sper din suflet să-ți fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.